Actrița e comodă. Meta-literatură comodă. Cu și de Mirela Buhuș. Teatrule, n-am vrut să treacă ziua dumneata fără să-ți spun și eu ceva. Eu știu că nu-ți sunt cea mai fidelă actriță, dar sunt convinsă că apreciezi această răzmeriță. Pare mi se că oamenii au cam uitat de cuvintele lui Vraca, care ne îndemneau să te păzim. Am ajuns să te hulim. Sfințenia scândului să o mânjim. Dar eu știu că nu ești tu de vină, ci cerberii care-ți sunt la cârmă. Demagogi, pseudopedagogi, cu suflete de schiloz, niște neroz care ne vor pe toți ologi. Nu te lăsa amăgit, dar o fală. E ceva acolo cu putrezime. Adică îți zâmbesc cu cinism, ca mai apoi să te înjunghie cu cabotinism. Tătrule, jur, jur că aș vrea să-ți mai văd și fața frumoasă. Dar masoneria nu mă lasă. Au făcut din tine o eternă angoasă. Îți doresc să te faci bine. Să nu cazi în desuetudine. Redăm speranța de odinioară ca să nu mă mai doară. Nu pot, nu pot să mai îmi prefac durerea când zi de zi îți simt plângerea. Nu pot să joc doar pentru câteva copeici. Refuz, refuz să fiu doar o paiață care se scălâmbă în piață. Vreau un teatru care mă înalță pe scenă, cât și în viață. Degeaba teatru de oameni proclamați când doar teatru de uzură creați. Fără niciun compromis comis, știu că nu mai am nimic de zis, căci ușile mi le-ați închis. Noroc că sunt o arogantă cu dichis și o să-mi găsesc eu locul în acest abis. Cu voioșie neîntinată a ta actriță incomodă, cu gura puțin cam slobodă.